Doamnelor și domnilor, ne aflăm și noi la o casă bântuită, cică. Aici avem ușa Cosmin, mai încoacă nu se vede bine care are la telefonul în dungi. Așa. Aici Eduard. Radu, am dat o bășină, n-ați auzit-o. Și acum mergem să vedem noi niște Ce dovezi să mai vezi, mă? Da mai dă-te în coale, merg! Așa, doamnelor și domnilor, uitați-vă, Uite, bă, cum face, bă. a intrat ăsta, cum îi spune, Raufel. O luăm și noi ușor pe aici, pe drumul terorii. Uitați-vă aici ce geam frumos. Nu, este doar un pic spart. Rauf a intrat, este foarte entuziasmat băiatul. Ia uitați-l. Uitați-l, doamnelor și domnilor, uitați-vă aici ce este. Bă, dar ce telefon ai să moară Gimea. O albină, băga mea, eu te spăram, n-are nicio treabă. Uitați-vă aici ce este. Uitați-vă și aici, doamnelor și domnilor. Uitați-vă aici, nemaipomenit. Ce avem aici? Oh! Uite aici, ce mai e el. Doamne și domnilor, ne-a speriat un pic arabul. Hai mă, intră sus dacă ai ce fel. Haide mă să intrăm. Unde ești, Rauf? Raufe, unde ești? Hai, bă. O să mă duc și eu, doamnelor și domnilor, după Rauf. Ușor, am căzut de vreo 3 ori. Uite-te după ușa asta, ce e și ai căcat la cur. Uite-te, drept. Doamnelor și domnilor, Rauf. Ia uitați-l. Cât pe are în el. Ia uitați-l. Ia uitați-l. Uite minge acolo. Du-te și eu. Du-te și eu. Dă cu care flash. Bă, terminați că nu mai dați. Stai un pic că la se duce înăuntru. S-a dus înăuntru. Eu te pierdă. Ia uite-l pe rău. Ce e, mă, e rău? Ha? E de rău? E cam spart. Am venit. Mi-a venit. Ia du-te acolo să vezi. Ce că asta e casă bântuită. Ia uite, bă! Ia cu tine, ia cu tine. Ia uite ce-am găsit, bă! Am un patin cu toată. Uite ce-am găsit, bă! Am un patin cu toată. Da, bă, tu ai intrat la un patin mai mi-e frică de lucru. Aleo! Aleo! Am un Raufel. Unde mergi? Hai, bă. Mamă, ce eu bagă în asta. Am, îți spargem și asta. Care ușa? Asta. Nu pune pe